Salutare jupânilor, eu sunt Cocomin și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de roleplay pe Dumești. Ei bine jupânilor, înainte de a începe acest minunat episod, v-aș ruga tare mult să apăsați butonul de subscribe, pentru că foarte mulți dintre voi, cei care mi urmăriți episoadele, nu sunteți abonați la acest minunat canal de YouTube. Și bineînțeles, nu uitați să lăsați un mare follow la pagina noastră de Instagram, pentru că la 1000 de urmăritori voi pune link-ul de la toate modurile din seriile noastre de roleplay, așa că haideți cu un mare follow să ne strângem cât mai repede peste 1000 de jupâni și acolo. Instagramul aveți în stânga jos și bineînțeles, noi să trecem la episod. După cum puteți vedea, jupânilor, sunt cu Tebescu și cu Blugu. Am venit de la Arad, am arat o parcelă lui nene de aici din sat, de vreo jumătate de hectar, am avut și un ban grămadă astăzi și ia să oprim noi cu Tebescu aici. Și m-a sunat Nea Petrică, Nea Petrică fiind un fermier dintr-o comună vecină de lângă Domești și m-a rugat să vin la depozitul de fructe și legume de aici din satul noi, căci că a intrat cu tractorul în pârâu, în pod acolo, nu știu cum mi-a zis el, așa că haideți să vedem care e treaba cu Nea Petrică, cum a intrat el în pârâu. Ia să vedem, ia uitați de aici. Ia uitați, bună ziua Nea Petrică, vreau ce ai făcut, cum ai intrat cu tractorul în pârâu aici, ia uite. Și asta era merge de sola, parcă pe care l-ai luat săptămâna trecută, nu? Mama. Ce să vă mă, uite, am intrat și cu tractorul în pârâu aici, am vrut să mă duc în tractorul, și mai am o bară de tractat și am să revin câteva la mine. Eu am să vedem jupânilor să mergem la un papucu. Un papucu sigur o să-l tragem, zic eu. Ia să traversăm. Tragem cu papucul rapid. Ne mișcăm și mai rapid cu papucul. Băgăm bara, că avem o bară lângă cotetul de găini. Avem o bară de tractat. Da, și să vedem pe unde e bara. Unde e pe lângă cotetul de găini? Pe aici, pe lângă, nu? Pe aici, noi. Nici atâta, ia să vedem în partea asta la altă. În partea asta la altă. Noi, nici am pus-o pe unde a plângă cortez. A, uităm aici, bă, era în iarba, abia să văd ce vede. Ia să aduc eu în papucu. Aduc papucu direct de aici. Mamă. Și să luăm bara de tractare, să vedem dacă putem. Și dacă nu putem, puteți, cu bineînțeles, rapid, ne băgăm cu tractorul. O să încercăm, că vreau să văd ce poate papucul. Dacă poate să ducă la să poată să scoate un tractor de acolo, ar fi nebunie mare, nu? Să scoatem cu papucul de mai tractor. Ia să vedem. Cuplăm frumos aici la papuc ăstea. Bam! Am cuplat, ne băgăm un papuc, băgăm o viteză și am plecat direct spre Nea Petrică să-l ajutăm. E destul de nasol să rămâi acolo în pădure. Vreau să dăm un semnal la stânga și am plecat. Să tragem poarta, hai că tragem poarta, că avem găini, avem mai multe chestii de acolo. Tragem poarta mai pe aici. Și să ne urcăm papuc, îi băgăm în viteză și haide să mergem direct la Nea Petrică să-l ajutăm de acolo să iasă din pârâu. Mamă, dar ce-am mai reușit un pic. Ia să vedem. Ne băgăm frumos pe acelea și să ne băgăm cu bara de tractare acum să vedem dacă îl putem tracta. Ar fi o idee bună dacă am putea să-l tractăm cu papucu, dar să vedem. Să vedem, nu mă aștept la ceva foarte mult așa, dar să vedem. Putem să-l tractăm? Hai, papucule, nu te lăsa. Băiatule, hai, mergem șuturi, băi, și cutia asta de auto, nu mai vrea, nu mai trage, fii atent, nu mai trage, dacă nu mai trage, nu mai trage, ia uite, încă puțin, hai, mamă, fii atent, băiatule, l-am scăpat, fii atent,
Mamă, deci cu papucul nu prea merge, văd că. Nu prea merge cu papucul. Să lăsăm bara de tractare aici și să luăm, să ducem UTB-ul. Asta e, n-avem un cotro, băgăm în viteză și să ducem UTB-ul, că asta este ce să facem și noi acum. Băgăm un semnal la stânga și am plecat direct spre UTB să ne băgăm pe ulițe de acum, dacă tot așa. Așa, și merge direct să aducem UTB-ul. Deci, na, papucul trage, am văzut, nu foarte bine, foarte bine pentru capacitatea lui, zic eu. Deci tractorul ăla are vreo 3 tone de acum, ce să mai. Și să luăm UTB-ul la roșu, că ăla trage, vai, ce trage ăla de rupe. Ia să vedem, oprim aici papucul, îl băgăm aici, lăsăm în curte și haideți să luăm UTB-ul roșu, că ăsta trage de rupe pământul, numai că trebuie să decuplăm plugul. Ia să îi dăm ok, lăsăm plugul jos de pe spate, pac, și acum să mergem să-l tractăm pe nea petrică. Ia să vedem ce poate UTB-ul ăsta oare, mă. O să vedem imediat ce o să poată. Ia, uitați-vă. Deja a plecat încrezător UTB-ul ăsta. Pornim și girofarul, că până la urmă mergem și noi într-o misiune, să zicem așa. Mergem într-o misiune, băgăm un semnal la stângă și ia să vedem. Hop, hai că nu vine nimeni. Și am plecat, ia uitați-vă. Bă, ce-i dă blană. Bun, dăm un semnal la dreapta, să vedem, îl putem trage pe ea. Petrică? Sau nu-l putem trage? Eu așa zic. Ia, uite. Ne băgăm frumos cu Tebescu pe aici. Îl băgăm în marșalier și ia să vedem, măi, ce putem face noi. Ia să vedem dacă putem face minuni pe aici. Ia să băgăm bara aici, la UTB. O, măi, dar nu vrei să stai nici tu cum trebuie, nu? Pac, hai că am cuplat-o, decuplat, am cuplat-o, să o cuplăm și în partea asta, la altă, nu? Bun. Ne urcăm în UTB, băgăm în marșalier un pic și să cuplăm aici la merțanul unea petrică. Ia, uite că am cuplat-o până la urmă. Bun, și să-l tragem acum, nu? Să-l tragem cumva, ia să vedem, putem. Hai, UTB-scule, nu mă lăsa, că știu că poți. Știu că poți, UTB-scule. Ia uite, băi băiatul. Ce tragem noi de aici, din pârâul ăsta? Să facem și o poză cumva, nu? Și o poză cumva ca să fie acolo. Fac, încă un pic. Hai, că știu că poți. Știu că poți, UTB-scule, nu te lăsa. Nu te lăsa prejos. Aude, mamă, și încă cum. Hai. Eu mai la stânga să nu bușim gardul. Hai, mă, nu. Schimbă viteza. Hai o dată. Hai că l-am tras până la urmă. Uite, hai că-l ducem până la mal aici. Gata. Hai că e numai bun. Ia să vedem. Acum să vedem dacă pornește, nu? Ia să ne urcăm în UTB. Și... Păi, hai că am schimbat, am băgat și în viteză. Uite că a plecat. Uite, bă, că pleacă. Pleacă fără probleme. Ia să vedem, marșalierul merge sau s-a blocat iarăși? Uite că a intrat în marșalier. A intrat fără probleme chiar. Și... Băgăm în viteză din nou, ia să vedem. Ia, nea Petrică, că ți-am rezolvat și problema. Să-ți opresc tractorul să nu mănânce motorină. Și na, cam asta e treaba. Eu mi-am făcut treaba aici, bre, să ai grijă de acum, nu mai stai și nici măcar pe telefonul timpul mersului. Și na, eu mă duc, am treabă, să te descurci de acum. Să ducem noi la loc bara de tractare. Hai că ne-am făcut treaba cu tractarea. Da, deci trage UTB-ul fără probleme. Văd că a tras din mal acolo tractorul, a zis și voi, a tras fără probleme chiar tractorul. Am să mergem și noi înapoi la oile noastre, cum se zice. Ia să vedem, să băgăm frumos aici în curte. Să o lăsăm noi pe aici pe undeva, nu? Fac. Punem noi aici o dată. Și haideți să ne urcăm înapoi în UTB și să... Unde să-l punem? Uite, vezi, îl punem exact aici, lângă plug. Ia să vedem. Hop, băgăm un marșalier și... normal, eu acum aveam altă treabă. Bine, nu era urgentă ca asta, dar totuși aveam altă treabă. Trebuia să iau basculanta, aia romanul diesel, căci că are cheile în ea, și să o duc direct la șantier acolo unde se sapă. Încă se sapă și acolo. Și atunci...
Și acum, de fapt, pardon. Și acum să mergem direct la Roman, da, după cum am zis. Să luăm Romanul și să-l ducem la șantier, cum a zis domn primar, căci că domn primar e acolo. Să vedem care-i treaba. Dar noi mai întâi să... Uite, ăsta autogrederul rămâne. Pe aici nu știu ce-au mai făcut băieții, cum au pus piatră. Doamne iartă-mă, habar n-am cum au pus ei piatră pe aici, mai sus, uite aici deja 20 de centimetri, 30 în plus, nu știu. Nu știu ce-i de capul lor, cum vor să facă ei treaba, ia să vedem. Noi ne suiem în romanul nostru, îl pornim și să mergem în treaba noastră. Să băgăm în viteză și am plecat la treabă, nu? Am plecat la treabă, că nu se mai poate. Bine la treabă, să ducem romanul, că asta e cam treaba pe care o am deocamdată. Ia să vedem. Au, de ce merge? O, măi. Da, să ducem și noi romanul ăsta la locul lor, să vedem pe acolo ce au mai săpat băieții, dacă au mai săpat acum, nu știu. Ia să vedem. Dacă au săpat mai mult pentru ce vor ei să facă, nici nu știu, ori vor să facă și pod, vor să facă și nu știu ce parcări sau depozit, habar n-am, nu știu ce vor să facă. Bă, cui tractorul ăla? Băi băiatule, apoi era tractorul ăla pus așa în mijlocul drumului aproape. Cine știa că o fi fost tot al unui fermier, că doar nu e a meu. Trebuia s-a oprit, trebuia să-l dea măcar pe avare. Dar e bine, e mare și se vede. Bun, acum să punem și noi pe aici romanul diesel. Ia să vedem pe unde să-l punem exact aici. Bun, să-l vadă și domn primar. Să-l oprim, că na, am adus până aici, uite. Să trăiți domn primar. Aici excavatorul ăsta, că ne-a a mai săpat, uite. Și atunci, de când am dat noi de apă, după cum știți, aici în malul ăsta, bă, că nu s-a atins. Nu s-a atins din malul ăsta. Ei știu, nu știu, nu mă bag. Cam atât a fost și cu acest minunat episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați acolo un mare, mare like și un subscribe ca să ne strângem cât mai mult jupând pe acest minunat canal de YouTube. Pe data viitoare vă urez mai bine și noi ne vom revedea, bineînțeles, în următorul episod.